Spală gazdă din păduri florile galbe și ne dă un colăcuri florile, florile galbe. Dă-mă muca n-o făcut florile galbe, zită deasă n-o avut florile, florile galbe. Pe când s-o căpătat florile galbe, o vacă le s-o crăpat florile, florile galbe. Când covata o lipi florile galbe, anul nou și venit florile, florile galbe. Florile, florile galbe. Mulțumesc și mulțumesc! Doamne ajută, bine ați venit! Bine ați venit și mulțumim lui Laura Șișu. Noi doi avem tradiția veche la români a vorbirii. O să vedeți tradiții ale jocului, ale cântului, toate se mai aude, de nașterea Mântuitorului și nu numai. O să vedeți un animal frumos, și că cel mai frumos animal de pe pământ, dinainte de potop. Numai să aveți răbdare. Și vreau să vă spun doar câteva cuvinte legate de tradiție. Tradiția nu este doar ceea ce vedeți pe scenă, este ceea ce trăim cu toții în fiecare zi, sau de întreruperi. Probabil și tradiția se întrerupe când și când. Important este ce lăsăm noi, asta era mesajul meu de astăzi. Tradiția se îmbunătățește, se întrerupe, se va sfârși odată și odată. Și peste generații va veni, se aude? Nu știu dacă se aude. Să-mi spuneți de unde se reiau. Voiam să spun că tradiția este ceea ce noi trăim în fiecare zi, aici, în România și peste tot, și nu numai românii, și că peste generații se vor uita la viața noastră de acum pe scenă. Să ne gândim ce punem pe scenă. Asta este mesajul meu pentru dumneavoastră legat de tradiție. Și o rugăminte, o altă tradiție, dacă am glumit la început, legat de tradiția vorbirii la români, mai există o tradiție, cea a luptei pentru păstrarea identității naționale. Să nu uităm de această tradiție atunci când plecăm de aici, să o reluăm. Să o reluăm în fiecare zi, pentru că după toate pronosticurile, statul român mai are viață scurtă. Depinde de noi dacă vom putea să o prelungim. Sunt încă doar 2 zile. 2 zile până când pământul țării se va vinde. Mă iertați că poate vă întristez cu știri de felul acesta, dar fac parte din tradiție. Tradiție este a mânca, a te îmbrăca și așa mai departe. Toate fac parte din tradiție. Deci nu uitați de lupta pentru păstrarea ființei naționale ca un element principal al tradiției românești. Vă mulțumesc, Alina. Odată ca niciodată, că nu e așa, dacă n-ar fi, nu s-ar povesti, era că pe atunci, iubiți dascăl, boieri, preoți dumneavoastră, colindele nu erau nici prilej de cerșit, nici spectacol sau concert evocând tradiții, nici muzică de fond. Nu, ele erau viața implicată în viață, trăire sinceră și intensă. Colindatul, în esența sa, este vestire a nașterii lui Hristos, așadar o bună vestire. Așa cum apostolii au fost trimiși să vestească venirea Fiului lui Dumnezeu întrupat și apoi înviat în lume, așa sunt meniți și colindătorii să facă acest lucru în fiecare an în satul lor. Colindătorii sunt purtători de Dumnezeu în sensul cel mai propriu al cuvântului, pentru că Dumnezeu este cu ei, în mijlocul lor, colindă împreună cu ei.
Așa erau priviți și așa erau primiți. Așadar, să fim și noi, pe cât se poate, în rândul vestitorilor de bine, către cei cu care aveți îndeoseb de-a face. Voi acum copiilor și voi bun părinților, lăudați și cântați și vă bucurați că ni s-a născut Hristos, să le fie de folos. Și să primim colindătorii. Vă invităm așadar la prima încercare de festival al tradițiilor și obiceiurilor românești de la Chicago. Să dea Dumnezeu să fie bine. Depinde și de dumneavoastră într-o măsură foarte mare. Și încă un amănunt, am fost invitat să vin cu tradiții din Banat. Întrucât zonele se interferează, mutații de populație, nici eu nu sunt bănățean pur, dar n-am mai găsit pe cineva care să vină cu o tradiție din Banat. Banatul va lipsi. Am o bănățeancă care va interpreta o colindă veche din Bistis, așa a descoperit originile bistițene. Anunța? Bună ziua, gazdie mari, primiți cu colindu. Iar tocmai de la Beșteț am ajuns să vă colind un colind pe care l-am învățat de la tata și tata de la bunicul, de pe Valea Vârgăului. Și este un colind vechi de cel puțin 100 de ani. Nu știu bunicul de la cine l-a învățat. Cu mult drag. Dragoș, pregătit? Coborât-o, coborât, Dumnezeu cu Petru Sfânt, în mijlocul satului, la casa bogatului. Bună-i seara în bogat, gata-i cina de cinat, gata-i gata mai apuși, dar nu pentru voi curtuși. Dumnezeu s-a supărat și de acolo plecat la marginea satului, la casa săracului. Bună-i seara, om sărac, gata-i cina de cinat, gata-i gata poți inter, poftiți în casa lui el. Dumnezeu s-a bucurat și în casă intrat, la masă s-a așezat, cu săracii ocinat, din care pahar băut, înapoi la loc umplut, din care pâine tăiat, înapoi la loc creșteam. Vezi tu, Petrușe, iar vezi, vezi tu, Petrușe, iar vezi, vezi casa bogatului, în mijlocul iarului. Vezi tu, Petrușe, iar vezi, vezi tu, Petrușe, iar vezi, vezi casa săracului.
noastră, să primești colinda noastră și la noi vini. Numai dacă mi-ți pofti. Mulțumesc! Un colăcut. Mulțumesc, mulțumesc! Așteptăm de la Bistrița în fiecare an. Să sperăm că vom fi mai mulți și de la Bistrița și de la Banat. Sănătate multă! Să vin colindătorii aia mici. Colindătorii. Ăștia nu au nici lăchie, mai cu viață, mai cu viață. Haideți, așa mai. După ce vreau să crește și o colinda. Primiți cu colinda? Ok. Mulțumim.